E pe monocturn, nu se vede noaptea, care vede unul pe noapte. Dați-vă de lumină, mă. Aaa, bă, du-te bă la o parte. Ce faci, Cipi? De ce ești legat de copac? De multe feluri. Bătrânul McDonald avea o Prețel! Bă, scapă! Scapă! Stai pe el! Stai ușor. Dați-vă, bă. Stai mă, stai că e legat de gât, sărac. Nu trebuia să legăm de mâini? Ia, leagă de mâini. Legați-l cu mâinile la Dacă vrei puțin, ia geaca de pe mine. Legați-l cu mine la spate. Geaca tu pe tine. Bulele, leagă-i geaca la spate. Bă! Cămașă de forță! Alo, stai acolo, mă, unde pui? Ia fi numărul apartamentului. Bătrânul McDonald avea Alelelele! Bătrânul McDonald avea o... Nu mai da. Leagă-i mâinile la spate, așa. Bătrânul McDonald avea o fermă. Bătrânul McDonald avea o fermă. Și mai zice voi doi boschetari. Oi, să moară mama cu cel... Bagă-i lângă Să mor că-i dai cu ăla. Tocmai de-aia că nu dau. Tocmai de-aia că nu dau. Bună idee, bună! Tocmai de-aia că nu dau. Bă, luați-l de mâini să nu mai să dezlege. Mâna, mă, că te dezleagă. Ia ține asta pe pana. Poate nu poate să mai respire direct. Lasă că are un nas acolo. Nu, decât nasul e liber. Poți să respiri, mă? Dă din mâini dacă poți să respiri. Poți să respiri. Bă, căratul să fiau direct. Stai mă, că scăpăm. Bagă-i mă în gură. Stai mă, bă, dă-i cu de-aia te scoși, mă. Stai mă. Bătrânul McDonald avea... Moară, mamă! Ăsta nu mai taci. Mani, mă, este să moară. Ce faci, mă, din gură? Atât, mă! Atât, mă! Hai. Ia zi, mă, acum? Ia zi acum, mă. Hai zi, bătrânul McDonald. Hai zi, mă. Avea o fermă. Dă-te de lumină. Dă-te de lumină, așa. Ia zi, bătrânul McDonald. Eu cum dau boss? Da, e activat. Dă-mi coace, du-te pe Ia partea mai mea. pune aia la gură, mă. Da, nebunita, mă, nebunit. O iau cu capul razna. Hai, puneți-le, mă. Da, hai să plecăm. Dă-mă cu ăsta, mă. Ia plecați, mă. Ia, stai că pare tot. A venit fratele mai mare! Ce-ai făcut, mă, bulanul? Stai că vine cineva. Nu, stai, E bine, legăm nou puțin. Băi, am ce... Nu e legat bine de aia. Hai, mă, să plecăm. Ia dezleagă-l, mă, de aici. Dezleagă-l un pic, se pare. Ia ține luci. Dă-mi coace, dă-mi coace. E cel mai fericit aici la așa. E normal că ce ai. Nu, bă, nu trage! Stai, lasă-l un pic dezlegat. Mamă, să-l omoram încă. Plânge, bă. Oh, te rog frumos, e plăcerea mea. Scuze-mă pe mine. E onoarea fratele. Nu lega tare, nu-l strânge tare. Am vrut să scapi de aici. Bă, stai că-l strângi de gât. Nu, că nu-l strâng Nu tare. mă strângi bine, las că vezi tu beme. Gata, hai să plecăm. 3, numărul. Îl găsesc pe... Dă-mă să desfac ăsta, mă. Să te fudă găriți. Dați-vă cu aia de lumină, că asta e de filmat, să moară. Faceți loc! Hai! Bătrânul McDonald avea o fermă, ia-ia-ia-o! Bătrânul McDonald avea o fermă, ia-ia-ia-o! De-aia confiscat-o guvernul. Ia-ia-ia-o! Hai că vine casă. Am murit, mamă, din mai căcat pe de râs. Cac-te, mă, putem. Zici că ai fost la judecata țigănească. Cipi, trist moment, prietene. Da, chiar. Bătrânul McDonald, ia mai zi mă acum cu bătrânul McDonald. Hai zi mă cu bătrânul McDonald. Ia zi mă acum, ia câtă, ia. Hai zi. Poate nu poate să respire. Mai nebun. Pune-i spate la cap și dai acum cu bandă până... Bună ideea. Acum hai să-ți facem mustări. Nu, fiind. Legați-l bine cu aia și dăm decât un pic cu bandă la gură aici. Așa că Hai, că stă singur. Atât. Gata, nu-i mai dă după ca că nu mai poți să-i dai, că e părul jos în pula mea. Păi nu, n-ai treabă cu părul. Lasă-l, Hai, stai capul drept. Stai cu capul drept. Cipi! Stai așa, ce vrei mă? Stai așa, Cipi, stai. Stai să spunem mama. McDonald avea o fermărie. Bă, că mergi pula în mama, bătrânul tău al McDonald's-ului.
Gata, cum prea mult. Nu că scoate limba, mă, lasă-l așa. Hai, Tipi, ce gustare îți fac eu? Nu te face. Bă, tu ia mâna, mă. Eu asta mă faci tu. Moment de reculegere. Hai să plecăm, hai mă. Și ploaia. Haide, boss, că a început să plouă, e bine. E bine. Luci, e bine, bă. De la camera ascunsă suntem? Cum vă simțiți? Sunteți... Excelent! Excelent, mă bucur. Ia zi, Cipi, hai, mai cântă tu. Prison break. Ia uite-l cum e răstic.